numesc Cherezanu Gheorghe, data 24 luna octombrie 2013. Fac parte dintr-un grup de persoane care consumă droguri. Ecstasy Ruled. Sunt Plămădeal Dragoș, data 24 luna octombrie 2013. Îmi place cartea, dar nu știu care cred profesori. Mă numesc Victor Cernețchi, 24 luna octombrie 2013. Sunt dintr-o companie care consumă alcool. Cuvântul Ruled. Familie. Eu nu vreau să vorghez. De familie. Nu vorghez. Voi de familie ți-am spus anunț. Eu, fără avocat, nu vorghez. Uite, ești faci, mă, hai terminăm lucrurile, băi. Voi de familie ți-am spus, ei. Bă, vreți să plătesc ca și la 7 aprilie, băi? Vreți să plătesc așa? Și eu, haide, băi, în hană. Mă numesc Sotai Alexandru, data 24 luna octombrie 2013. Eu mă țin de dimineață cu o bucată de picează și o leagă de chifir. Nii de-am mâncat, poate ne-am mâncat, dar eu de-am de copii așa de ăștia din saturi care nu vor să viață, eu de-am săturat de dânsii. Ei ia să înveță, vor, ei nu vor. Dar dacă n-am să vrea, să-i pun cu deasără. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lancirei. Haide să te iau cu mine, departe în lume, și iubirea s-o împărțim, noi doi fericiți să... Haide! Нам все равно, пусть боимся мы волка и сову. Дело есть у нас. Mă numesc Cherezanu Gheorghe, data 24 luna octombrie 2013. Sunt o persoană dintr-un grup de persoane. E ca tu și te rizi, da? Ce? Fii, băi!